Pentru tine, la fel de mult ca și pentru mine, este important ca coafura să fie rezistentă și să nu fie afectată de condițiile medii. Aranjarea părului cu Abrilet Natur, fixarea puternică și extra puternică. Fixativ pentru păr, fixarea elastică, puternică și extra puternică. Se îndepărtează ușor, nu lasă urme, rezistență la umiditate. Spumă pentru aranjarea părului cu fixare puternică și extra puternică. Conține celule stim care restaurează părul, oferă volum, neîntezime și efect de memorie. Cremă fixatoare pentru definirea buclelor. Este rezistentă la umiditate, elimină efectul de electrizare, este antistatică, previne încălzirea și oferă strălucire.